prieteni, astăzi o să vă arăt ce vă trebuie pentru un slime. Și cu mine este... Spuneți numele, draga mea. Andreea. Ok, deci sunt fix după videoclipul cu rutina mea de seară, fix după acel videoclip. Și o să aveți nevoie la slime de lipici. Eu am aici lipici transparent. Mă scuzați, sunetele astea se audă la Andreea, pentru că tipă sora ei. Ok, deci avem nevoie de lipici lichid. Aș făcut slime cu voi, dragii mei, din tot sufletul, dar când am plecat să cumpăr lipici, nu mai era. Ok, am aici 2 tuburi cosmate. Andreea, ce ne mai trebuie pentru un slime? Ce zici? Ce ne mai trebuie pentru un slime? O glicerină boraxată, normal. Dacă vreți azul mare, dacă nu, de care vreți. Puteți să folosiți și perstil și formil. Am aici glicerină. Ce spui? Ce? Ce ziceți? Zice că se poate folosi și perstil și formil. Da. O, dacă vreți, dragii mei, putem să folosim și colorant, dar opțional. Colorant sau niște culori. Da, sau temperatură. Hai să facem și o mică încercare, așa, în video. Și hai să facem o încercare cu săpun, am aici un bol. Și... Prieteni, eu v-aș face o încercare, dar nu mă văd așa că o las pe Sarina să fac asta. Dar încercarea nu o să facem acum. Acum v-am spus deja ce vă trebuie pentru slime. Puteți să folosiți și lipici albi și lipici transparent. Puteți să folosiți glicerină boraxată, formil sau Ariel, perstil și atât. La Ariel nu sunt prea sigură. Sau borax, dacă găsiți. Asta a fost video, sper că v-a plăcut. Ca să știți cum faceți un slime. Să uitați să dați like, subscribe, să vă abonați la canalul meu, să-mi scrieți în comentarii ce filmulețe vreți să fac. V-am bat, pa! Andreea, spune-ne și nouă ceva la sfârșitul videoclipului. Ce zici? Spune-ne ceva. Așa, dragii mei, noapte bună, să aveți o noapte frumoasă și uitați-vă la Aurora pe Antena 1, început la 8:30, dar voi puteți să vă uitați din orice moment când ascultați acest videoclip. Vă pup, noapte bună, noapte bună! Am bat, v-am arătat și o particică mică din Aurora. Aceasta este Aurora, astăzi a început la ora 8:30, dar puteți să vă uitați și acum. Pa, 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 pa!